Arată încă din minutul 5 veleitățile ofensive. Vlaicul deschide pe Gușatu, vârful al violeților centrează lung și Rotariu trece pe lângă deschiderea scorului. Avertizat de forța adversarului, ploieștenii caută golul, dar la șutul lui Smoleanu, liberoul Trandu scoate de pe linia porții. În minutul 23, Leahul vede liber pe Daniel Funză. Acesta țâșnește, pare să existe un moment, însă torpila sa îl împinge pe Almășan. 1-0. Bucurie mare a atacantului petrolist, care a demonstrat mult sânge rece în momentul finalizării. Așteptând noi reușite ale favoriților, galeria galben-albastră începe să cânte, dar e prea devreme. Poli nu cedează, Călin centrează și Gușatu duce scorul la 1-1. Revedeți golul timișorean, capul imparabil al lui Gușatu, făcându-l pe Fane Preda să se încovre pe bară. Accidentat ușor, portarul ploieștean este răzbunat peste un minut de liberoul Răchită, care transformă impecabil o lovitură liberă. 2-1, după un șut la care Almășan nu a putut decât să privească. Până la pauză, se mai petrece doar o fază notabilă, eliminarea petrolistului Pârlog, care și-a proptit crampoanele pe piciorul lui Strandu. Repriza secundă începe de la 2-1 pentru gazde, Gușatu are egalarea la îndemână, ratează, Poli se descoperă în apărare și în minutul 60, Strandu nu poate opri cursa lui Mihalache decât prin faul. Arbitrul Vădană intransigent, astfel că Strandu vede cartonașul roșu și egalitatea numerică este restabilită pe gazon. Găzarii prin curaj, Baștină lansează pe Daniel Frunză și marcatorul primului gol recidivează. 3-1 în minutul 68. Publicul răsuflă ușurat, neștiind că până la final scorul va avea o evoluție rocambolescă. Nemulțumiți de cele ce se petrec, oaspeții lovesc la rândul lor. Centrarea lui Stoicov fiind reluată cu capul de Săvoi în plasă. 3-2. Acesta era începutul sfârșitului pentru Petrolul, care va avea o ultimă zvârnire în minutul 81. Aflat în formă de zile mari, Frunză se lansează într-o acțiune spectaculoasă, trage după el un adversar, pasează și Mihalache este cosit în careu de Almășan. Revedeți faultul comis de golkeeperul oaspete, a cărui rugă e ascultat de arbitrul Vădana, primind doar cartonașul galben. Răchită este însă mai puțin milos și îl execută fără remușcări. 4-2. Spectatorii se liniștesc din nou, dar chinul lor abia începe. Minutul 84. Vlaicu protejează mingea, Dragoș Tănase se repede spre el, timișoranul cade și penaltiul acordat este transformat cu siguranță de Rotariu. Trec doar 2 minute, tot Rotariu inițiază o acțiune la centrul terenului, fuge de mama focului spre careul advers, Vlaicu lasă mingea cu călcâiul și cel mai bun jucător al partidei expediază un trasor care se oprește în plasa porții lui Preda. La 4-4 spectatorii spuneau, meritau și ei un punct, că au arătat fotbal. Va fi mai mult de atât, pentru că în minutul 90 Rotariu vrea să arate că la 34 de ani un mare fotbalist este în floarea vârstei. Voltat în careu de Octavian Grigore, Roti înscrie din penalti cel al treilea său gol și meciul se încheie peste câteva secunde cu rezultatul Petrolul Ploiești Poli Timișoara 4-5, pe mulțumirea antrenorului Dembrovski. Atmosfera sud-americană în bun stadionului din Timișoara la ultimul meci al celei de-a 14